Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul meu. În acest episod ne vom juca un joc pe nume Nu apăsa butonul 4. Și dacă o să vă placă acest joc, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și haideți să încep. Dacă o să vă placă, poate o să mai facem episoade. Dar dacă vă susținere la acest episod. Acum am intrat în joc într-o rundă. Nu știu, cred că trebuie să te ferești de pătratul ăla. Nu știu ce trebuie să faci aici. Ok, a câștigat. Acum ne ducem în lobby. Bun. Apăs butonul, el apăs. Vreau eu. Bun. Trebuie să colorez eu cel mai mult. Eu sunt roz. Sunt roz. Îți fur. Trebuie să le fur la ceilalți asta. Trebuie să fac, ca să văd că eu colorez cel mai mult. Bun. La atac. Bun. Sper să câștig. Haide, haide. Bine, am luat 159 de puncte. Am apăsat butonul. Nu! Am murit. Serios. Bă. În fine, cred că a cam trollat jocul la momentul ăsta. Ce pot să-mi iau de pe shop? Stai. Nu, ce e asta? Mai pormă. Broken Windows. De să repar ferestrele stricate. Am murit, de ce? Ok, n-am înțeles. De ce am murit? Bani. Spin. Nu. Nu. Deci de pe shop aș vrea să strâng. Dar aș vrea eu 15.000. Ar fi șmecher covorul ăsta. Bun. Mamă, trebuie să mă pun pe turnuri. A venit lava, eram sigur. Și pe buton merge. Nu merge. Dar merge pe statuie. Get to the end. Trebuie să mă duc. Să memorez. Mamă. Nu vreau să mor. Nu! Nu! Bine! Stai, ce? Am luat-o invers. Am câștigat. Gata. Acum am câștigat. Și acum am câștigat. Am apăsat butonul. Nu, trebuie să mă duc repede jos. Că vine lava. Da, vine lava. Bă, dar fata asta are suc. Gata. Am și făcut. Eu am apăsat butonul, uitați ce
frumos sunt. Și la și acum. Bun. Serios, cave. Bun, am luat 50 de bănuți. Ce e aici? În cave-ul secret. Obi, bine, nu obi. O să vină o bilă, cred. Vine ăsta și noi trebuie să ne băgăm. Haide! Bine! Haide! Nu! Nu acum, nu acum! Și am câștigat. Ușor! Și bine! Ce pot să-mi iau de 80 de bănuți? Mi-am luat un bloc cola. Un bloc cola. Yummy, yummy. Mai. Acum am strâns o pizza. Nu, n-am fost atent. Of the lobby. Morim! Împingeți-o! Bine! Eu am apăsat-o. Ce șmecher, sunt pitic. Mamă, ce tare sar! Mor pe capul meu. Gata, ce șmecher. Ce s-a întâmplat? Find the diamond! Ma! Diamondul e jos, cred. Nu. 86 de 100 de secunde. Mamă. Nu! Unde e? Nu mă duc cu ăsta. Aici. Nu, nu l-a găsit nimeni, cred. Dar am rămas mic, că n-am murit. Yay! Standard corect color. Ma. Galben? Albastru. Nu! De ce? E greu să faci obi când ești mic. Bun. Dar e greu. Nu! De ce? Da, nu cred că e la verde. Nu! Ok, nu îmi place să fiu mic. Așa că o să-mi dau reset. O să mă teleportez în lobby, dar... Ba nu! Bun. Haide. Nu! Nu pot să mă mișc! Deci trebuie să stai după pereții ăștia când suflă gheață, ca să nu fii înghețat. Zici că e Squid Game! Red light, green light, dar e puțin mai diferit. I have played these games before. Dau și eu bloxicola.
tu. Haide, e plictisitoare deja runda asta. Eu mă duc în spate. Nu-mi pasă. Îmi pasă. A, nu mai pot să fiu înghețat. În momentul ce am trecut linia. Cheeseburger, cheeseburger. Hi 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 ha. Hi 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 ha, hi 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 ha. Nu mi-am pierdut locul. Dacă ești din lumină, mori. O să-ți ia rău și rău foarte mult din viață. O să câștig, e ușor rău. Nu mai fac, nu mai glumesc. Gata, nu mai glumesc. Nu, am murit, că am glumit prea mult. Coleg de easter egg. De unde, bă, să iau eu ouă de Paște? Pick up! Am găsit unul! Unde sunt ouăle? Uite! Bun, sunt ascunse. Încă unul. Încă unul. Trebuie să fiu atent. Haide încă un ou măcar, să am 5. Nu, chiar nu mai știu unde pot să fie ouă. For the snowballs, dar o să fie ușor. Fix aici stau. Na. Vreau să stau pe roșu. Hi, psych. Eu beau. Eu sunt pur și simplu. Eu sunt chill guy. Pentru că știu că pe buton nu poate să dea. Stau aici și beau Bloxicol. Da. O zi frumoasă în Ohio. O zi frumoasă și normală în Ohio. Oh my god. Ce mare e! Iar mă pun aici. O zi normală în Ohio. De tot vine, poate să vină oriunde. E frig. Dar eu tot beau Bloxicola. Gata. Trebuie să apăs. Get to the water. Fugi. Am murit. N-am murit. Bine. Acum beau Bloxicola iar. Și mănânc și pizza. Încă îmi iau pizza. Trebuie să sting focul. Unde e foc?
A, uite, aici. Bun. L-am stins. Am căzut. Uite, iară e foc acolo. Extintorul, nu bloxicola. Sau pizza. Ce? E ready. O să fie foarte ușor. Ușor. Mănânc pizza, că e foarte ușor. Ușor, ușor, foarte ușor, ușor. Foarte ușor. Cum au murit? Ok, în fine. Beau și bloxicol. Și am câștigat. Tu. Pot să dau spin. Și ce-mi pică? Am murit. No! 50 de bănuți. În fine, e bine. Feed the giant noob. Îmi place partea asta. Trebuie să-i dau de mâncare. Stai, înainte să-ți dau ție de mâncare, vreau și eu să am o masă copioasă. Pizza. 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 Am zis mai multă pizza. Și bloxicola. Bloxicola. Și bloxicola. Acum sunt gata. Cu pizza în mână. N-ama. Stai, ce? De bază. Împinge-i! Bă, playerii vă împing din fața mea! Bagă! Și... Stai, eu sunt albastru! Uite să-mi împing la roșu! Prima scenă, slow. No, ba nu, ți arătă la ce culoare trebuie să împingi tu. Din moment ce sunt aici, nu mai pot să le iei. Ba da, mă poți. Am scos-o. Da, degeaba. Sau o împing pe asta. Bă, da, nu mă mai opriți. Nu. Stai că eu am câștigat. Bine. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și ne auzim data viitoare. Pa! Get out!